Salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Este iarăși așa un joc foarte interesant, tot de fete. N-am putut să mai filmez cu Minecraft pentru că am avut nu știu ce problemă pe Minecraft și n-am putut, dar sper ca data viitoare ca să pot. Aici poți să faci și băiat și fată. Haideți să vedem, să alegem un băiat sau o fată. Haide data aceasta să... nu știu de ce mi-e. Uite, fata asta are niște cercei super. Acum haide să o udăm pe cap, adică... Aoleo, este toată udă. Dar totuși ar vrea să o tund un pic pe aici. Pentru că trebuie să fie perfectă această fată. Wow, ce fain. Eu zic că e super, hai să o mai dăm o dată pe cap. Și acum să o dăm cu soponele peste tot. Și acum o să o dăm iară pe cap. Și acum să dăm așa. Bun, acum stai să-i pun părul minunat. Ce cute e această fată. Are un ruj roz, deci îmi place mult. Deci chiar am vrut să filmez cu Minecraft. Dar îmi pare foarte rău că n-am putut să filmez cu Minecraft. Da, chiar îmi pare cel mai rău de pe pământ. Nu știu, dar îmi pare foarte rău. Poate că v-am dezamăgit, dar chiar scuzați-mă, nu am vrut ca să vă dezamăgesc așa că nu mai ne jucăm, dar chiar am vrut să mă joc, dar uite-te că Minecraft-ul nu m-a lăsat, cred că a auzit de mine și a zis nu o las pe ea. Dar nu cred că e posibil așa, dar chiar îmi pare foarte rău. Bun, haideți să-i punem câteva bijuterii ruj. Hai să punem culoarea aceasta. Este perfectă. Sau? Hai că o lăsăm pe roșu de... sau roz. Hai că o lăsăm pe albastru. Să punem un albastru. Ce ciudată este această fată. Pe mov. Doamne, și limba ei este albastră. Bun, eu zic că este perfectă. I-am făcut o poză, dar că totuși nu-mi place această... Ce s-a întâmplat? Nu știu de ce. Nu știu ce s-a întâmplat, dar dai pace. Să fie aici. Este... Să mai găsim. Wow! Eu totuși ar vrea pe... asta. Nu, da, gata, asta. Și am făcut-o, cred că îi place cum am făcut-o. Bun. Aoleu, ce băiat. Hai să dăm încă unul. Ăsta este. Hai să mai căutăm unul. Bă, ăsta, da, ăsta este perfect. Doamne, băiatule, ai un păr de fată. Dar parcă e așa o fetiță un pic. Hai să îl tundem, pentru că totuși nu îmi place cum arată. Oare putem să facem rujul? A fi interesant. La un băiat. Wow, cred că așa arată perfect. Hai să-l mai udăm așa un pic. Să dăm și cu soponele, pentru că toți oamenii se spală pe cap. Gata. Bun, acum să dăm frumos. Scrieți-mi în comentarii cum să-i fac părul creț. Hai că îi fac părul creț. Cred că este destul de bine. Wow, perfect. Acum haide, putem să-i facem ceva roș? Ce asta? Cât... fine. Hai să fie așa un pic la mare, deci o să fie un om așa, ceva de genul. Ochelari să aibă. Asta parcă de fete. Nu. Aoleu. Asta mai zic, sau stai că... E perfectă. Bun, ce floare. Wow! Nu, gata, eu mă las pe asta. Și eu zic să rămân așa, că de-aia i-am pus și o fundiță, nu-i nimic, stai să fac așa o poză. Zâmbește, bă, omule. Nu știu tot ce. Nu știu ce
tot are, dar în fine. Bun, eu l-am făcut pe acest om, haideți să mai facem o fată. Dar ce cute e fata asta! Vine la mine! Wow! Numai care are părul cam mare, haideți să vedem. Are un păr. Dar e chiar fain părul ei. Mie îmi place și la față cum arată și ce ei, dacă ar fi ceea ce în viața reală așa. Bun. Mai dăm așa un pic cu apă și cu sopunele. Cu apă. Și o uscăm puțin. O râs, i-am auzit că o râs. Nu știu dacă voi ați auzit că... Cred că am pus ca să nu se mai audă. Eu zic că așa e perfectă! Bun, dar nu mai vreau să mai fac părul, că vreau să-i fac părul în așa mai... Gen, așa... Știți? Wow! Nu știu cine a mai văzut o fată așa, dar în fine. Stai să dau și pe ăsta pe aici, pe sus. Oh, cred că îi place. Bun, dar totuși să lăsăm părul acesta sau ăsta. Ce cute e așa! Așa. Sau așa. Stai, eu aș vrea să le iau pe toate pe rând. Deci o să o las așa, eu zic că este perfectă, este o fată minunată. Haideți să vedem. Putem să-i schimbăm culoarea. Eu zic că e o culoare faină pentru ea. Eu vreau rujul ăsta. Cum se vine de pe părul ei, eu zic că acesta este un ruj perfect. Stai. Avem așa o culoare. Da, avem roșu, deci este perfect. Chiar este perfect. Bun. Să punem un roșu pe acolo, pe undeva. Da, pe aici. Gata, eu zic că e perfectă. Florile sunt foarte cute. Nu știu dacă mai trebuie să mai schimb. Să o lăsăm așa. Să fie afară e destul de cald, deci eu zic să o lăsăm. Ce cute e așa! Ce haine mai... ăstea de iarnă. Păi, hai să ne prefacem că e iarna afară. Chiar dacă la noi vine primăvara, sorry, aici vine iarna. Bun. Eu zic că o ieși destul de faină această fată. Am făcut-o minunată. Uite cum zâmbește la mine. Du-te tu. Așa mai zic oamenii. Du-te tu. Băiatul ăsta a fost supărat înainte. Uite, e chiar urât băiatul ăsta. Are și părul lung. Uitați-vă. Parcă e așa o fată. Nu știu dacă... El e în dormitorul lui, dacă vedeți bine la această imagine minunată. Dar parcă e somn, uitați-vă. Da, e chiar în dormitor, că vrea să doarmă. Eu nu las, știi, eu nu las, că eu din asta așa, care nu las oamenii ca să doarmă în dormitor. Hai să dăm așa numai de 2 ori, ca să îl putem aranja frumos la un moment dat. Da, sincer să fiu când o să fiu mare, o să mă fac așa. Da, sincer să fiu, are urechi mari. Bun. Să-i facem părul mai mare, în fine am glumit. Vreau să fac părul în buplu. Vreau să-i fac părul așa. Cum i-am făcut la această fată, acest băiat este căsătoriu ca cea fată, cred. Așa, să se vadă că nu are păr din ăla. Să se vadă că e un băiat frumos, dar totuși nu e frumos. Wow! Bun, hai să vedem. Parcă pleacă direct, nu știu unde pleacă, chiar nu-mi dau seama unde pleacă. Îs și frumoși ochelarii ăștia. Eu zic să lăsăm așa, dar vreți să-i schimbăm culoarea la păr? Albastru. Hai să-i schimbăm culoarea la păr albastru. Da, albastru. Ăsta este chiar un băiat care iubește albastru. Dacă ar fi și tricoul albastru, ar fi. Sau hai să-i facem un grinuț, ca și tricoul. Știi? Eu zic că așa e minunat. Scrieți voi în comentarii dacă este minunat.
Sau nu? Dar nu știu. Haide, acum, papa, du-te de aici. Oh, și această fată are părul mov, culoarea mea preferată. Nu cred așa ceva, fată, ești fana mea. Bine, chiar dacă nu face... Da. De unde să știi dacă face YouTube sau nu? Bine, este doar un simplu joc, dar chiar îmi place culoarea mov. Este... cred că ea e fana lui mov. Sincer să fiu, și părul ei este mov. Deci... Să nu mai comentăm, nu mai comentați, nu mai comentați, nu mai comentați. Haideți să te facem să te udăm. Așa e mai cute, fată bună. Da, chiar bună, uitați-vă. Și are ochii așa mai deschiși. Bun. Să te pieptănăm, dragă, că nu poți să te duci așa pe stradă cu părul urât. Haideți să ți-l facem așa un pic într-o parte. Ești mai cute. Haideți să... Dar ce face ăsta? Face așa chestii din astea. Da. Dar totuși nu mi-am dat seama până n-am încercat. Să pleci așa pe stradă. Să te pieptănăm un pic, dragă, că nu pot așa să pleci pe stradă. Oricum te facem pe... Oh, e chiar o fată cute, așa. Scrieți pe comentarii. Hai, stai, vreau să încerc un experiment pe ea, dacă pun apă. Se duce tot părul și se pune așa. Și acum, normală. Mi se că e interesant. Nu? Haideți să vedem. Deci, haideți să facem rujul mov. N-avem mov. Culoarea ta mai neagră, deci merită. Stai, e fain rujul acesta, e chiar fain. Aici avem mov. Nu gata. Vreau să-i pun... Ce? Acolo arată așa? Un tricou, ok. Pun un tricou. Oh, da, ăsta, da, fain. Acum chiar arată o fată faină. Nu cred, deci efectiv am făcut-o cea mai tare fată de pe pământ. Scuzați-mă, dar este cea mai tare fată de pe pământ. Stai că am și LED-uri la birou și de să mi le schimb. Pe galben? Hai că pe mov e culoarea mea, totuși e culoarea mea preferată. Gata, am schimbat-o. Bun, papa, fată, poți să pleci de la mine, că eu te mai aștept cu tot dragul. Nu ești chiar atât de perfect, dar mă bucur că ochii tăi ți-s mov, deci am observat asta rapid. Bun. Are părul cam mare, trebuie să-l tund așa numai un pic pe aici și atât. Acum haideți să te dăm cu săpunele. Este la așa o plajă acest om. Bun. Super arăți minunat. Culoarea ta la păr e minunată, dar nu și trebuie să-ți facă așa un pic chestiile. Părul. Bun. Doamne, parcă omul ăsta nu-i om. E, bă, ce urât este așa, dar în fine, le las. Pe ce culoare nimeresc? Negru. Înseamnă că părul o să îl vopsesc în negru. Da, vreau să încerc totuși experimentul care l-am încercat și la fată. Aoleo, ce păr are. Bun, îl pun înapoi și îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Acesta a fost videoul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!